intrasem la convocarea domnului primar, conform dispoziției numărul 80, în 21-a 7-a, în ședința ordinară. Domnul primar nu va participa astăzi la ședință, este în concediu și pentru întrebări sper să pot să răspund la cât mai multe, nu cred la toate, că nu le știu chiar pe toate. Avem vorbă necesar pentru desfășurarea ședinței, au voturi depuse și nu prezenți în sală fizic. Am primit rapoartele de avizare de la toate cele trei comisii. Prin urmare, o să putem trece la votarea ordinei, proiectului de ordine de zi. Citim proiectul de ordine de zi sau îl votăm? Votăm direct. Avem și în față. Ați avut materialele. Supunem la vot proiectul de ordine de zi. Asta vă spun da. Să ținem minte că poate că sunt ședințe la care uit, dacă cineva e convins de interese referitor la vreunul din proiectele de hotărâre, să anunțe, să nu facă dezbateri, să nu voteze. Deci să facă precizarea respectivă. Dumneavoastră știți, la care știu eu, vă mai spun, dar sunt situații în care nu am cunoștință. Supunem la vot proiectul de ordine de zi. Cine este pentru? Doamna Vecenă? Mulțumesc. Nu deschis tableta ca să... Nici. Nu, la procesul verbal. V-am trimis și două procese verbale. Procesul verbal al ședinței ordinare din 30.06.2022, dacă sunt discuții. Nu. Supunem la vot procesul verbal. Cine este pentru? Primul, da. Primul, 36, da? Și procesul verbal la ședința extraordinară din 12.07.2022. Supunem la vot. Da? Deci avem 7. Abțineri. Deci abținere, da? Și domnul. Da, am văzut domnul. Plus abținere, și domnul Trăstar. Dau cuvântul, doamne președinte, pentru... Trecem la primul proiect de pe ordinea de zi, proiect de hotărâre privind constituirea de comisie speciale analiză și verificare a apartelor de la prevederile programului de gospodărire comunală al Comunei Mogura, județul Bacău, aprobat în hotărârea Consiliului Local. Inițiator, doamna Brăicianu, domnul Prestar, domnul Verușcă, domnul Miță și domnul Ciorcilă. Discuții. Domnul Prestar. Am inițiat împreună cu colegii mei acest proiect în dorința de a promova, în primul rând, acest plan de gospodărie comunală pe care l-am aprobat anul trecut prin alterarea Consiliului Local și, bineînțeles, de a îl aplica mai eficient la nivelul Comunei Mogura, din dorința de a avea acel mediu civilizat, coordonat, pe care cu toții ne dorim. Am văzut că va trebui să numim membrii comisiei astăzi și propunerea mea ar fi ca toți consilierii locali să facă parte. Bineînțeles, dacă sunt de acord. Exact. Este cineva care nu dorește să facă parte în această comisie? Nu ați seama că ar trebui să întrebăm și pe cei care au votat online. Putem să sfințeze cele trei comisii și în ședința următoare să numim alți, alți membri. Membri de astăzi, membri de astăzi, cei care suntem în sală, să fim prezenți în cele trei comisii. Dar nu trei comisii, probabil dumneavoastră pe probabil o singură comisie, probabil vreți pe zonă cumva sau ceva de genul. Conform planului, noi, ca și consilieri locali, nu avem atribuții decât în zona unde avem domicilii. Deci eu pot să merg doar pe satul meu, exact. Și la sfârșitul celor două luni, perioada
maxim termen pe care o să fie, durata pe care o să fie înființată comisia respectivă, va trebui să depunem un raport cu constatările proprii, propuneri de îmbunătățire, poate și modificări la plan de gospodărie comunală, dacă le considerăm de cuvință, în măsura în care ne-am întâlnit, am mers și am descoperit. Să facem din zile să fie fiecare că s-a făcut de valide domiciliu. Nu. Domnul. Vă rog, domnule. Nu că n-aș fi de acord cu propunerea colegului, dar eu aș propune ca această comisie să fie informată din inițiatorii proiectului. Având în vedere că nici ceilalți colegi nu sunt aici, nu le știm părerea și terminăm prea la astăzi. Mulțumesc. Deci legat de nominalizare, deci colegii care nu sunt dată pe universitate, dreptul ca dată pe care să... Să pot înscrie. Să completeze dacă vor să fie. Deci cu asta... Așa. Legat de consilierul care... Adică fiecare să fie numai unde are domiciliu, nu sunt de acord și vă spun eu de ce nu sunt de acord, pentru că noi, așa au fost în lege, înainte era fiecare consilier, nu m-am zis, dați-mi voie și da, era fiecare consilier care de la dealul mare din Suhodol, că era o luat o chestie. Eu zic că legea nu este, na, oare cum nu zic că nu e corectă, pentru că fiecare dintre noi a fost ales cu votul celor din Măgura. Adică nu numai din... domnul Trăistaru nu a fost votat doar din... aici este prezentul Consiliului, doar din Comuna Măgura. L-au votat și din Sohotor, și din Crihan, și din Alumare, și nu știu, și toți la fel. Da, de asta zic că... ne limitează, da, HL-ul pe care l-am urmat. Da, da, da. Noi ce face că noi, cei inițiatorii, am venit ce fapt patru sac. Da, aici e o comisie specială. Cred că trebuie să mergem un pic în spiritul ei. Comisia este a Consiliului Local și nu intră pe atribuțiile consilierilor locale. Ea este înființată dumneavoastră ca și statut de consilier, respectați codul administrativ și articolele care trebuie destinate. Aici e o comisie specială care are un articol separat, care spune clar că pe un anumit domeniu, pe o anumită perioadă, comisia care alegeți dumneavoastră. Eu nu cred că ar trebui pe fiecare sat în parte. Adică doar... Este prevederea umană. Atunci, ați văzut că eu n-am pus planul din 2011, a fost ideea mea. De ce? Pentru că urmează luna viitoare să intrăm cu un alt plan. Și am lăsat planul de gospodărire, ca să nu mă limitez la hotărârea din 2021. Ci planul care, dacă mai apar în viitoare, la momentul în care dumneavoastră mergeți pe teren. Este ce mai poate fără progresia așa. Aveam ce v-am depus aici. Dacă toți suntem în comisie, zic că mergem în comisie, în teritoriul de plasări, pe constatări. Peste tot. Peste tot, să apropiem moralul, are cât mai largă. Nu are sens să fim cu sate sau mai știu eu, ci că apare nețul cu denumirea de altă, ceva de bărburită astea cu ciocul sau mai știu eu ce. Discuții care nu și-au luat una la mână. A doua, înainte de a constata și de a pune în aplicare și a aplica sancțiunea, ar trebui să le oferim cetățenilor ceea ce au nevoie, infrastructura necesară, utilitățile necesare și apoi că avem noi utilitate la comisia respectivă. Așa facem comisii, constatăm ceea ce nu e sau ce. Conform planului de gospodărie comunală, de exemplu, este obligația cetățeanului să întrețină zona din dreptul locuinței, inclusiv șanțul podețe, să se asigure că sunt deformatate. Ori, dacă are șanse și poteți în fața porții, înseamnă că i s-a asigurat acest confort. E acum obligația lui să țină curat. Pentru asta e plata de gospodărie comunală. Evident că nu o să mergem acolo unde șanțele sunt de pământ, să le cerem să le facă ei. Clar, nu. Dar să le curățe, da. Dar să le curățe pe zonele unde sunt deja... Nu la cunoștință și le aducem la cunoștința consiliul local aici, adică problemele nu sunt șanțele, sunt problemele astea, că așa constatăm că cei care nu și-au luat cioțe, datoria nu-i la dispoziție. Nu cred că era nevoie să mai înființați o comisie, pentru că astea sunt atribuțiuni de viceprimar. Viceprimar în Roma
Mergi și gospodărește comună și le apă Mihai Pânz și spune, băi, tu unde-ți, văruiește-ți, ai grijă, ai termenul. Nu trebuie altă comisie acum să mergem noi cinci oameni, să-i arătăm nebioni, că eu ești un bunzare demografă. Sau că nu și-o măturată în față. Ești un punct de vedere. Nu vă contrazic, dar nu știu dacă a fost la ședință la care am discutat despre asta la diverse, unde am spus că voi depune un proiect de hotărâre în acest sens. Sunt eu, domnul consilier, să faceți ce vreți. Da, da. Dar eu este vedere în atribuțiunile viciului primar, fiindcă gospodărârea cum vreau. Dar semnalizează, atrage atenția, băi, aia, o aduce aici. Corect. Dar când vom planui și noi avem aceste responsabilități. Nu, noi sesizăm viciului primar. Vreți că am văzut acolo, din zonă de la mine, aia nu e regulă, aia nu e regulă, la ajutăm. Dar asta înseamnă că îi preluăm sarcinile viciului primar. Nu, în tot felul ăla de zi, poate deveni mai convingători. Nu, nu, e făcând o comisie. Niciodată, colegă, niciodată nu fac o discuție cu voi, dar în continuu discuția, niciodată nu o să mergem noi în formulă de 15 consilieri ca comisii, să fim la știință, frate, să mergem pe drum, să vedem, să constatăm. Tot așa. Am văzut așa că o să vezi cumva la mine pe Cărbiți sau în zonă sau și în altă parte, am văzut treaba asta. Cum faci cu zonă în mără? Nu știu, e foarte simplu. Dar ca să mergem noi informații de 15, cum spuneți? Dar nu zici, nu zici nimeni. Nici nu e... Merge 2, merge 3, dar merge 3. Vă rog să vorbiți teren pentru doamne mai și un președinte de ședință care... Îi despre, nu trebuie să... Deci, dragi colegi, domnul Vici își face treabă și nu... un om meu. Și vă aștept oricând propuneri din partea dumneavoastră. Legat de propunerea colegului de Vlad Trăiestoare, eu nu am vrut să fac parte din comisie, pentru că asta intră în atribuțiunile mele și, așa, și chiar am discutat chestia asta. De asta nu știu, l-am semnat. Dacă legea îi permite să fie acolo, eu zic că este un plus valoare că sprijinim activitatea administrației și acum o să cunoaștem și mai bine problemele comune. Bineînțeles. Exact. Deci, și eu zic că să rămână, dacă vreți să rămână nicio problemă, noi ne putem organiza. Exact. Deci, câte 2, câte 3, la urmă, era vorba de 5 membri, nu? Da. Rămânem 5 candidați de echipă. Dacă ne vrea cineva să rămână, este binevenit. Exact. Cine este de acord că cei 5 membri să rămână ei acolo? Bine. O secundă, o secundă. Inițiatorul e la Domnița, nu? Nu mă interesează. Nu, aș mai vrea cineva. Nu se întâmplă. Deci nu este. Ok. Bun, avem un domn prezent în ședință, o să dați. Da. Vă rog. Smou Oasele. Acum am venit cu o cerere înainte de a mă adresa în altă parte, care o să vă citesc, este depus și la secundă, domnul Azeț. Da, nu știu situația. Nu, dar o citesc. Expuneți un domnul cuvinte, domnule, am concesionat terenul. Nu, e foarte scurt, da. Nu știu. Deci ceea ce citesc acum este pus și la secretaria la primărie, cu numărul de înregistrare, 7274. Din 2007-2022. Așa, bun. Așa. Aici, pe scurt, așa, ca să nu vă țin, să vă rețin prea mult, o să vă citesc doleanțele mele. Și ce părere să luați, ce hotărâri să luați dumneavoastră cu asta, cu expunerea mea. Așa. Domnule primar, domnule consilier comunimări, după ce am încercat de numărate vă rezolvarea situației create între primăria Măgura, în calitate de concedent și AFSO Vasile, ca și concesionar, prin astăzi rugăminte de a lua actul de cele relatate de mine mai jos. Terenul concesionat în 2005 a fost o groapă de gunoi, în paranteză rupă,
al comunei. Iar blindarea în exploatare mie contra unei redevențe anuale a încetat acest fenomen, fiind nevoit să împrejmuiesc un gard suprafața respectivă, deoarece veneau și noaptea concetățenii noștri și aruncau mizerile în zona respectivă. O parte din domnii consilieri cu o paranteză să știe ce vor, care sunt mai aproape și mai vechi aici. Această împrejmuire s-a realizat atunci cu acordul primăriei. Suprafața împrejmuirii este mai mare de 500 de metri trecuți în planul de situația terenului care mi s-a concesionat la acea dată. Consilierul de Țeava m-a adresat adânsul pentru a face acolo ceea ce mi-am propus, era propus în care de sarcină, un atelier mecanic cu la vreme respectivă, cu un depozit, cu, bineînțeles, ce mai era pe acolo, a constatat că terenul respectiv era situat în extravilanul comunii. Arătând acest lucru primării la acea dată, a spus, domnule, stai liniștit că noul bug al comunii, care a durat câțiva ani de zile, care să știi, situația creată, nici până ziua de azi nu a primit. Adică să va ține terenul ăla, va fi adus la... Terenul va fi trecut. Va fi trecut la fondul comunitate. Datorită acestui impediment, eu n-am putut să realizez ceea ce era trecut în caietul de sarcină, cu care a câștigat licitația. Pentru a participa la licitația lotului 4, ea trebuie să devin persoană juridică, la acea dată să dădea o nouă persoană juridică, a intervenit între noi contractul numărul 7 din 1508-2000, care a perfectat înțelegerea între părți. Cu mici neînțelegeri anuale, cu întârzierea mea la redevență, cu chestii, cu socoteli, câinii cânești au trecut anii respectivi, plătind redevența calculată și scrisă de redevență de referenții la primărie. La data de 5, nu, data de 18.05.2010, datorită că eu nu am făcut în numele firmei nicio tranzacție nici pe care eu am deținut-o, mi s-a ridicat acest drept pentru neexercițarea dreptului de opțiune la una din formele prevăzute la ordinul guvernamental 44-2008 se examinează cu radierea Asociației Familiale Spou Vasile. În acea dată, contractul a căzut între mine și primărie. Eu cred că nu mă fac vinovat de acest aspect. Las la atitudinea dumneavoastră îndreptarea acestei situații, nu mă favorabil la altor părți. Nemai fiind nevoie să mă duc prin instanță să aplanez acest conflict. Ar mai fi mult de dispus, dar mă opresc aici. Către Consiliul Local, domnul Grabacu. Domnul Grabacu. Poftim. Concluzii. Ce soluții sunt atare? Și vreți dumneavoastră. Domnule, eu vreau asta. Da. Ce mi-ați expus până acum? Da. Mi-ați expus pe el. Domnule, s-a întâmplat pe apă care s-a întâmplat pe dar am ajuns aici. Da. Iar eu aici vreau asta de la Consiliul Local. Păi vreau trecerea elită de persoană fizică a terenului, conform legii, dacă se poate, nu se poate, eventual răscumpărare de bază. Acum nu sunt două probleme, intervenuți. Da. Numai că răspundeți nici suprafața pe care ați concesionat-o dumneavoastră. Eu știu starea asta. Da. Care a fost acolo. Într-adevăr, a fost vreo și noi. Da. Ca să nu mai dea mapa, e bat partea de jos. Da. La da, da. Nu mai vină pe sus căruțele care veneau și da. Ai extins gata, nu te-a sunat la apă de provizor, ca așa de la apă. Nu, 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 e o împrejmuire ca să tot atace ceva. Da, așa e. Ideea este acum, cum vreți dumneavoastră, trebuie reactualizat contractul, redefinit suprafața pe care o avem acum. Vedem acolo, la fața locului, despre ce este vorba, nu? Da. Asta trebuie să-mi spuneți dumneavoastră, nu eu. Păi, eu vreau asta. Asta vreau eu. Renunțați la contract? Cu mare plăcere renunț, dar nu se poate în altă vreme. Renunț cu dreptul să se plătească investiția mea de acolo. Eu am toate documentele. Dumneavoastră că să lăgea și dumneavoastră ați făcut, ați tras... Am tras, mă, da, da, sunt tras. Trebuie că știu că sunt vecinat.
susțin eu cauza, că cineva sunt avocatul dumneavoastră, dar cunosc. Vă întreb încă o dată, că ați spus prea ușor, dumneavoastră, vreți să renunțați? Dacă nu este o nu să renunțați. Domnule, dar dacă nu s-a făcut nimic atât din 2005, suntem în 2022. Eu am de la mea să spuneți că nu vreau să merg. Eu am plătit redevență calculată ca și cum ar fi făcut ceea ce este. Iar dumneavoastră, din ce cauză n-ați putut să faceți? Pentru că eu de la spus nu se dea baie. Pentru că telefonul este intrabilat. Și am fost extrabilat. În momentul când a venit punctul ăla la primărie, mi-a nu și-a dat niciun document la tine. Domnule, vezi când ești în drept. Dacă dați voi și-o scrisă și domnul Stoc, ca un consilier din Consiliul Local, din colegii mei, nu știu despre ce vorba, așa și eu și ca și domnul Brânză. Dumneavoastră ați greșit și vă spun unde ați greșit, pentru că dumneavoastră ați luat terenul. Acum nu sunt eu potrivit să luați terenul, nu știu care, dar să vă spun că noi nu putem vota chestii ilegale, ca să vreți să folosesc un termen așa ca dumneavoastră ați luat concesiunea pe societate comercială sau pe ei. Da, grafie, între timp, societatea asta s-a radiat. Da. Dumneavoastră trebuia înainte să radieze, să trebuie să solicitați trecerea așa. Acum noi nu putem face nimic, adică noi nu putem face nimic în acest sens. Nu asta poate să o luați de la capăt. Iar faptul că acum cereți niște daune Consiliului Local să vedem acolo, nu cred că nicio lege, niciun tribunal din lume nu o să vă dea dreptate, pentru că dumneavoastră ați greșit, nu am greșit noi. Adică dumneavoastră ați fost dilăsători și n-ați rezolvat problemele la timp. Acum, dumneavoastră este foarte adevărat că ați investit și așa, eu zic că trebuie din nou să reluați acțiunile sau să obțineți o hotărâre judecătorească care să ne oblige. Eu niciodată n-am să votez să vă dau așa că din momentul când ați pierdut acel contract. Și noi suntem cu toată prietenia, adică care, pentru că mă puneți cum să votez ceva care nu este legal. Adică, pentru că dumneavoastră ați pierdut acest drept. Trebuia să vă gândiți atunci. Adică noi nu plătim noi greșeala pe care ați făcut dumneavoastră. Atât am înțeles. Să nu fac toate activele firmele. Pe care nu activele firmele. Nu era activ în firme, era concesiune. Era concesiune. Concesiune. Ați făcut vreo intervenție la primărie pe perioada când încă mai erați cu statut de asociație familială? Pe tema asta? Pe tema asta. O intervenție la primărie cu numărul pe aia, pe loc, cu tare, cu tare, cu tare. Deci până în 2010, când ați fost radia. Dacă țineți de mine, dacă ați nu știu dacă, dar oricum a venit de multe ori, pentru că... Nu, pot să fii la public și eu, dar dacă ai scris numele de registrare, nu am înțeles, dar problema este că dacă eu nu mă fac vinovat de chestia că în numele firmei respective, că atunci așa se cerea ca să se concesioneze terenul, eu n-am făcut nimic acolo, n-am vândut țigări și băuturi. În copilul am studiat, considerat și am plătit la persoană juridică. Redevența asta atâți ani de zile. Mai este o leagă și am făcut și asta în să plătiți să... Ca eu și am plătit să se vede. Ca firmă? Da. Păi și de mă ați plătit ca firmă? Ca firmă, că mă nici nu au fost radiat. Eu am strimit. Am primit informații care le am de la primărie. Și l-ați dat și de la primărie cu acții să arătați pe firmă. Dumneavoastră mai aveți contract din momentul radierii acelei firme. Da. Deci, ca acel, în acel moment, dumneavoastră nu mai aveați dreptul la acel teren. La contractul de obligație de a plăti. Păi da, la contractul de aici spune oricine este cu concedere și concedere, să aduce la cunoștință, să vă da sprijin, să vă da documentele necesare. Eu terenul am intabulat la OCP. Ce număr cadastral aveți la OCP? Nu știu dacă l-am de mână, dar vreau să pot spune. Este pe construcție acolo? Nu este nici unul. Este. Este. E trecut la o carte funciară. Deci nu-i... Nu am oamenii astea, dar oricum.
contract. Bun. Contractul concesiune mai este recunoscut. Obiectul contractului care la secretară, eu țin minte că v-am adus chestiile astea care... N-am fost reținte de rău, domnul Zmău. Poate vă ține de rău, dar discuția... M-am zis că nu pot să țin minte. A. Având discuția să fiu la zi până data de anul trecut, că dacă se plătește totul la zi, din acolo încolo putem sta de vorbă în alt fel. Dar cine v-a spus chestia asta? Conducerea primării. Nu, nu, că vă rog să nu finalizați. De la bine, nu de la voastră, de acolo, nu știu cine. Haideți, domnul, nu, nu, adică nu știți cine e, dar primării v-a spus dacă plătiți să ați ții. Da, am urtie plătită, cu citanță, cu tot. Doamne, dar acum ați făcut niște afirmații. Vă rog să spuneți cine v-a spus că dacă plătiți la zi, trebuie să vă rog. Cine v-a spus? Cine să spune? Din angajații dumneavoastră. Dar cine, domnule, din angajații? Eu știu după nume, băi, să vă... Haideți, domnul Stoar, nu v-am cucioare pe zi, nu vă spuneți. Nu cred că cineva își permite să vă spună a plătiți la zi și rezolvat problemele din momentul când dumneavoastră a scoat acel contract, era pe... pentru pe firmă ca să faceți un atelier, dumneavoastră ați făcut alte construcții și, bun, nu asta e problema, ca să făcut altul. Firma s-a dizolvat. Adică obiectul, noi amândoi eram de ceste primărie și cu... Una din părți. Una din părți nu mai există și atunci contractul nu mai este valabil. Domnul Brânza? Care este ultima adresă din partea primăriei care s-a stipulat? Trebuie să plătești atâta pe zonă. Dar care e ultima adresă venită de la primărie, domnul? Am curs sau nu știu care e unul. Științarea de plată, numărul 1, din 26-11-2018. Asta e ultima? Da. Care-i primul? Tot e bine. După 2010 s-a desfințat firma. Da. Dar cine vă desfințat? Nu știu. Asta ar fi obligația să anunțe că se dizolvă. S-a dizolvat? Ne anunțe că noi era fără. Anunță automat primăria că se dizolvă firma. Fiecare parte... La primărie, la primărie. Că la primărie de apărea continuare. Este datoria celui care a avut societate și a desfințat sau a fost desfințat să anunțe. Eu am înțeles. Sunt foarte puține situații. Nu ați fost găsit, domnul Zmău, că s-a desfințat. Păi eu s-au merendat atâția angajați la primărie și fiecare, nu știu ce, o știu. Dacă mi-aduc aminte, cred că este unul din contracte care a fost găsit la raportul Curții de Conturi. Înștiințarea, vă rog, domnul Smol, să spuneți înștiințarea către cui? Înștiințarea de aproape către asociația familiei. Către asociație. De unde să știu colegii noștri? Da. Deci către asociație au fost înștiințare. Nu către Smol. Acestea din 2018, că, haideți să spunem cum a fost, să știți, domnul consilier, da? Din 2018 s-a încercat punerea în, zic eu, înregistrarea corectă a tuturor contractelor de concesiune. Și s-a încercat adunarea tuturor documentelor, s-au trimis înștiințări de plată la toți cei care aveau contracte de concesiune. Probabil ulterior acestei date, după ce a primit dumnealui înștiințarea de plată de pe AFE, s-au adus documente că de fapt e desființată și nu mai plătește. Că mi-aduc aminte că au fost discuții și pe hol. Că eu nu plătesc, că AFE-ul e desființat. Da. Și atunci au fost și era normal, adică folosința terenului, dumneavoastră sunteți proprietari. Consiliul Local este proprietarul și administratorul domeniului public și privat al comunii, da? Dumneavoastră hotărâți și trebuie să aveți cunoștință ce se întâmplă cu acestea, pentru că sunt aducătoare de venituri la bugetul local pe care să fac investiții. Să folosești o perioadă de fără să plătești nicio redevență, așa cum foarte mulți. Eu nu am, cum să zic eu, mai mult decât să îmi fac mai mulți prieteni decât am, nu pot să pățesc nimic altceva. Cu foarte mulți au fost învățați cu contracte de concesiune să nu plătească cu ani. Și s-au trezit în 2000 când s-au început să facă ordine cu sume care era obligația lor să le plătească an de an și să fie nemulțumiți că au penalități, că au... Așa e legea, nu se spune. Da. Probabil este foarte greu să facem ordine, probabil am deranjat foarte mult o parte dintre noi cu chestia asta. Uneori te-a făcut și lehamintea. Care pot să-l spun la momentul de față. Și nu mai spun o chestie acum. Vă rog să nu-l lasă, vă spun chestii legale, pentru că noi trebuie să știm aici. Să nu mâine să dăm cu subsemnat.
Dumneavoastră nu aveți nicio dovadă că domnul Somo a plătit. Deci dumneavoastră a făcut o plată, hai să spunem așa, necorectă, pentru că asociația... Nu e corectă, poate să facă domnul Somo în numele AFE, că e datoria, dacă nu ar trebui să plătească un salariat, că domnul Somo nu și-a plătit și nu mi se pare corect. Adică cetățeanul folosește teren proprietatea privată, nu doar e capul și un salariat să plătească folosința terenului de un cetățean din comună. Vi se pare corect? Că nu mai spun, că eu stau și mă... Dar dumneavoastră, din ce nu ați mai plătit domnul Zmăure de Vența pentru terenul respectiv? Doamnă, răspunde. Deci, înștiințarea asta a venit în 26-18-2018. Da, când s-a făcut, v-am spus, s-a făcut verificările... Da, iar aici sunt calculate debite și accesorii până în 26-18-2018. Taxe, terenii, travindane. Nu mi se spune, nu mi s-o dat niciodată desfășurător, anul de atât ai plătit, anul de atât ai plătit. Dar solicitat și nu s-a emis? Am solicitat, da. Am solicitat că am văzut la un moment dat nu se citise contractul concesiune, care s-a expirat și nu știa ce e în el. Aici sunt niște chestii care sunt foarte clar stipulate. Unde? În contract? În contractul expirat deja. Păi. Primăria, Parlamentul și Consiliul Local. Pe ce perioadă a fost contractul încheiat? Contractul e pe 25 de ani. În 2000, nu? Până la ce dată? Din anul 2000, nu? Adică el cu corect, dacă... 2005, doamnă. A, 2005, 25 de ani, poate 2030, după mintea. Dacă noi am fi avut cunoștință, noi mă refer la instituție, nu eu, că eu am venit în 2017. Dacă s-ar fi avut cunoștință că acel contract în 2000, că AFE Zmău a fost desființată și dumneavoastră veneați cu solicitarea de cesiuni, erau chestii foarte simple. În Consiliul Local s-au făcut cesiuni N. Da? N. Și se venea cu solicitarea de cesiune, era o chestie foarte simplă la momentul ăla, de cesiune de pe AFE Zmău, pe Zmău, cum vă cheamă dumneavoastră, cu buletinul, problema era rezolvată. De atunci, nu cred că ați cerut în 2010, abia în 2018, după ce ați primit acea înștiințare de plată, dacă mi-aduc aminte eu niște discuții, ați zis că stați un pic, că eu AFE l-am desființat. L-am desfințat eu. În anul 2000... Pasivitatea la desfințare este a dumneavoastră. Dumneavoastră aveați... Fiindcă eu nu am făcut plată. N-ați mai făcut demersurile. Doar să știa că n-am nicio societate. Deci s-au mers așa voit pe taxa asta ca să se câștigi bani la buget. N-am nimic împotrivă, dar aș să rezolvăm într-un fel. Ori am mai dat, ori luați înapoi și plătiți și acolo. Investiția mea, eu am documente. Domnul Zmău, dacă mi-aduc aminte, vi s-a solicitat o... Haideți să spunem tot adevărul. Vi s-a solicitat un plan de situație efectuat... Nu mi-aduc bine aminte. Un plan de situație întocmit de un topometrist în care să fie concretizate pe schiță și ce construcții aveți. Da. Și acel plan de situație nu a fost depus la noi. Dar nu pot depus, doamnă, e făcut planul ăsta. Vrei să vă mai spun o oră mai bună? Să vedeți să vă spun o chestie. Nu știu cu cine ați încheiat, cine era primar, nu știu, mă interesează în așa vreme, dar din cauza acestei concesiuni, noi nu putem asigura perimetrul de protecție pentru rezervarele F1, F2 și 2020 din mai bine. Și acum, din vorba de sanitară de protecție asta. Acolo ar fi vorba de altceva. Și de cu sanitate plătuit să nu putem asigura din cauza că trece drumul de acolo. Dar îți pare închide drumul, nu îți pare închide drumul. O spun direct acum, ca să știți, pe spațiul bunului se putea pune rezervorul de rezervă, deci o rezervă pe spațiul ăla, deci pe spațiul. Dar ne-am deșteptat în ziua. Omul m-a luat de la acum, dacă dânsul... Noi vom căuta să analizăm situația asta în Consiliul Local. Vedem cum putem să nu fie nici omul verdin, nici noi, așa, și vom da un verdin în baza temeiului de cap, nu putem să investim, nu? Nu. Am mers de 2-3 minute la ședință, dar știți pe mine, doamna secretar? Ce situație? Care am zis? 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 Care am
doar e concesionar, care e cadrul legal, care sunt pașii care trebuie să-i facă publicul meu. Deci primul pas este acel document, care eu nu l-am văzut niciodată. Dar nu pot, să pot analiza, să vedem ce soluții pot găsi. Trebuie să văd o ridicare de tot, suprafață de teren, cu clădiri, cu... Și după aceea să vedem care este, ce, ce-am putea face. Noi pot fi blocat. Avem toată disponibilitatea să vă ascultăm pe o fază. Nu putem hotărâ astăzi când noi vom fi blocat, vă dăm dumneavoastră teren. Acum, consiliu, doamna secretar, primăria, o să vă ceară și documente, începând cu o ridicare topografică, un plan de încadrare în zonă, pe care l-ați prezentat, și un plan de situație. Astea vor fi văzute de către consiliu, de către primărie, de compartimente specialitate. O să vi se vă ceară și alte documente și avem toată deschiderea să pun ca dumneavoastră să puteți să stați acolo, să locuiți și să intrați în legalitate. Dar acum, dumneavoastră, nu puteți că ne amenințați că dați o judecată. Dați o judecată, dar nu rezolvați nimic. Înțelegeți? Acum, eu nu știu dacă n-am să rezolv, dar sunt multe persoane cu care pot să consiliu sfătuie și să... E adevărat. Noi, în momentul de față, nu putem decât să vă spunem că vrem ca această sistemă să fie rezolvată. Am urmat calea asta, ca să nu avem... Asta e mai scurtă, este una mai lungă. Dacă o să pierd, o să pierd. Știți ce se întâmplă? Dumneavoastră acolo sunteți de 20 de ani de zile, aproape 20 de ani. Cu siguranță, dacă dumneavoastră puneți la dispoziție doar documentele care vreau să fie citate, putem urma pașii legale. Cât după asta să preluați pe persoană fizică, să preluați acel teren, persoană fizică. Dar acum nu o să vină nimeni să vă dărâni de unde eliberează terenul. O să investiția trebuie încă toate 20 de ani. Dumneavoastră aveți o adresă de acum o săptămână dată către primăria Măgura. Urmează acum compartimente specialitate. O să vă răspundă la adresă și o să vă ceară niște documente. Rugămintea noastră ca și consilier, fiți cât se poate de cooperat, ca lucrurile să funcționeze și să fie cât mai rapid. Da. Eu îmi cer scuze, că da, fiind în situația asta, aș vrea să fie... E o chestie de ce și stresantă. Și eu dacă ar fi cerța să fie zile să stai și să nu le pot rezolva, cu toate că totuși am solicitat, am mai găsit o... Nouă față din Consiliul Local este pentru prima dată că noi problema s-a spus în Consiliul Local. Personal, Țâlea Mihai Drăguț o cunoștea și eu cunoșteam că v-am cunoscut și știam speța, dar niciodată n-am avut nici documente și nici nu știu oficial. Haideți să vă rog mai avem un plan. Contractul vechi este în Consiliul Local al Comunii Măgura și... Doamne, nu vă așteptați că l-ai drumul drept. În momentul ăsta... Domnul Sfânt, deci problema, noi l-am auzit, da, v-am ascultat, noi avem alte probleme. Deci, dumneavoastră, să o să vedeți la primărie, la colegii noștri, o să vă spună ce hârtie vă trebuie și nu știu. Care să vedem cum putem rezolva aceasta. Nimeni nu este împotriva dumneavoastră, singurul vinovat în această chestie sunteți dumneavoastră, că ziceți. Da. Pentru că v-ați dat spun... Deci, veniți la primărie și vedem cum putem să o facem fără să aibă nimeni de suferit. Asta am și cerut. Poliția primăria a apelor părți. Mulțumesc frumos. Trecem. Trecem la proiectul numărul 2 de pe ordinea de zi. Proiect de hotărâre. Am votat doar amendamentul, nu am votat și proiectul. La primul proiect. Nu amendamentul, doar propunerea comisiei. Comisia. Exact. Am votat propunerea să mă ridice. Dar să fie ieșit de la formație de genul. Până la vot și proiectul. Da, da, da. Să punem la vot proiectul numărul 1 de ordinea de zi. Trecem la proiectul numărul 2, proiectul de hotărâre privind aprobarea condiționării unui teren situat în satul Mare, Comuna Măgura, județul Bacău, înscris în cartea funciară numărul 64543, în vederea amplasării unui rezervor de apă potabilă supraterean pentru sistemul public de alimentare cu apă și canalizare al Comunei Măgura, județul Bacău. Discuții. Domnul Talat. Este un proiect foarte bine. Nu bine venit, foarte bine venit, pentru că noi avem acolo niște rezervare care sunt la limită între Luizi și Lujun și nu putem amplasa un rezervor. Părerea mea, nu știu, adică mai sunt, poate din aer, așa, mai avem și instalații acolo sau... Acolo, dacă acest a fost identificat că
este bun pentru amplasarea rezervorilor, eu zic că este un proiect benefic. Oricum nu rezolvă problema, problemele, dar fie face parte din măsurile, pentru că mai durează la evaluare și nu știu, și este foarte bine venit, pentru că între timp poate facem și forajă și stația de ridicare a presiunii. Atunci, că asta este urgent. Eu deja v-am pierdut dacă, dacă producția de apă este insuficientă. Deci eu trebuie să măresc producția de apă. Și asta îți face doar... Dar se lau legătură cu apă. Nu au apă. Se face separat. Separat. Îmi zici că vine foarte bine venit. Nu zici că vreau să cumpărăm terenul, da? Ca să cerim o ofertă de, de rezervor, ca să facem, ca să facem forat, să știu. Da. Sunt independent. Doamna Brătă. Am citit materialele, trecem la vot. Părerea da, trebuie să fie. Da, trebuie să fie. Să cumpărăm teren, să nu cumpărăm teren, am, am fost acolo să discutam despre zona ISPA, numai că am trebuit am luat geologul și nu ține terenul de acolo, e crăpată fundația la, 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 și a zis nici într-un caz. Și soluția de acolo, noi ne gândeam la da, doamna Goceanu, cred că știe discuția, pentru că am vorbit cu dumneavoastră, soluția era de un rezervor cum are la canapele, la Teodora, când ne-am dus și l-am văzut și pe alea, de 111 metri cubi. Numai că nu ține acolo și țeava de apă trece chiar pe partea de drum unde este acest teren. Și având în vedere că acolo e mai mult teren, putem amplasa unul și mai mare, de 200, dar acolo nici într-un caz, la, la ISPA acolo nu mergea. Era excursă de... Da, bă, nu, geologul zis că nici nu... Da. Vă gândesc. Da. Și asta da. A fost soluția. S-au luat oferte, am vorbit cu ei, știm cum se, cum se comandă, cum se instalează, deci... Bine. Așteptăm votul dumneavoastră pentru cumpărarea terenului. Exact. Proiectul de hotărâre îl supunem la vot? Supunem. Da, da. Cine este pentru? O întrebare de pe proiectul ăsta, doamna secretară. Am aprobat să cumpără terenul. Da. Rezervorul de apă, spuneați dumneavoastră, de făcut o evaluare, cam care sunt pașii rapizi. Cumpărarea de cumpărăm și gata. Și construirea formației. A, am început, gata. Dacă vreți să vă duceți, vorbiți cu domnul la canapele, să vedeți că am cumpărat. Nu, intrați în curte la canapele și vedeți. E un fundat și care s-a plasat de rezervorul. Gata, judecată, am început. Mulțumesc. Deci, la trecem la proiectul numărul 3 de ordine de zi privind alegerea președintelui de ședință pentru perioada august-octombrie 2022. A fost nominalizat domnul Adrian Marcu. Da. Da, asta vreau să spun. A fost făcut domnul Adrian Marcu, dar sunt ei votați. Cine este pentru? Împotrivă? Împotrivă cine? Adrian Marcu. Proiectul numărul 4 privind stabilirea mandatului reprezentantului legal al unității administrative teritoriale Comuna Măgura pentru ședința Adunării Generale Acționarilor a SECE Compania Regională de Apă Bacău S.A. din 5 august 2022, ora 15. Cine este pentru? Proiectul numărul 5, proiect de hotărâre privind aprobarea studiului de oportunitate în vederea stabilirii modalității de gestiune a transportului public local de călători prin curse regulate în municipiul Bacău și zona metropolitană. Cine este pentru? Discuții. Discuții. Proiectul numărul 6, proiect de hotărâre privind aprobarea cotizației anuale pentru anul 2021 la patrimoniul Asociației GAL Flyerile Bisnicei. Discuții? Da, e. Am spus că am studiat și m-am informat cu privire la GAL. Au mai primit niște sume de bani care vor fi destinate primăriilor, poate lor, și cred că mai putem depune pentru un proiect. Da. Și noi și fie... Poftim? Domnule? Dacă nu mă știu, cred că vreo 30.000 de euro de fiecare boate. 30 ceva de mii de euro pentru fiecare boate. Să putem face ori pe plătări, ori... A primit sau... Nu, au primit fiecare, au primit bănuți și vor împărți de fiecare oate în parte, vă pot, mai pot deponia în proiect. Mai luăm un proiect. Alte discuții? Da, doamna consilier Boiceanu,
am făcut o solicitare pe grup, cred că ați văzut-o. Da. Am situația dată din contabilitatea prezent sau vă dau dumneavoastră? Nu, prezentați, domnule. 2016-25613, dar nu este și a fost și un studiu atunci, nu numai cotizația. Împreună s-a făcut. 2017 15.000, 2018 a fost 0, în 2019 a fost 52.500 pentru că s-a plătit și cotizația pentru că aveam proiectul cu Buldoș și nu puteam să obținem rambursarea banilor de la fir fără să avem cotizația plătită. În 2020 25.000, în 2021 0. Asta sunt mașina. Cât s-a plătit total, v-a făcut 150 de lei. Sunt și alte galuri care este taxa de, așa, e mult mai mică, adică mi se pare că este foarte mare această taxă, iar beneficiile să fie minore, să fie iertate. Adică noi acum am luat un buldog de acolo, haideți să vorbim pe aia dreapta, dar e foarte bine, dar 5 ani de zile nu putem să folosim. Dacă l-aș fi luat în leasing și plăteam bani în leasing, puteam să fim folosiți pentru alte lucrări și să încăsăm venit de acolo de prima zi. Adică acum dau 60.000 ca să iau 150.000 sau 100.000. Nu știu, eu nu voi vota acest proiect. Alte discuții? Plus, când a venit doamna președintă Stăria în ședință, am avut o singură rugăminte. Comunicare și transparență față de Consiliul Local. Ori o activitate importantă ca acel gastro-târg pe care l-a organizat, eu am aflat din presă la 200 săptămâni după ce a avut loc. Pe toți am aflat din presă. Probabil că a fost cazul tuturor, dar vom vorbi de numele meu, eu atunci am aflat despre. Deci, singura rugăminte pe care am avut-o să comunice mai eficient cu noi, ea nu s-a ținut de ea. Din partea mea tot. Alte discuții? Eu sincer să vă spun, știți că de trecut am fost foarte, am fost împotriva să dăm banii de cotizații. Eu o văd altfel în momentul de față. Atâta timp cât putem să mai obținem niște bani și o cofinanțare pentru comună, mi se pare în regulă să fim la zi și să mai obținem niște bănuți. Acum, așa o văd acum, pentru că acum jumătate de ani când am discutat noi, nu era nicio perspectivă să mai vedem vreun ban pe acest gal. Dacă lucrurile funcționează și noi putem absorbi banii europeni, îi dăm bătaie. Așa o văd eu. Domnul Brăză. Să nu mai fim reticenți, am plătit cotizații de la tine. Pentru că dacă lași un an în urmă cu banii unei pot financiar, nu ai mai ușor și îți bani nu ți-o șor, îți ai și banii de iar. Nu? 250 cu 250, îți bani. Iar în ceea ce privește poziția doamnei președinte, față de consiliul local... 350 cu 250, 650. Dar 650 și eu, cum a trebuit, dacă proiectul ăla pentru mine. Deci proiectul ăla pentru cotizație de anul trecut. Să aia de seama. Exact. Trebuie ca să fim, să gândim totuși și nu le repezim, să îi dăm bănuțul. Iar doamna se poate discuta și problema asta, din băi, practic, sunt eu. Corect. Vino ăsta e totul și urmă, nu trece la fiște. Au fost odată și nu de ajuns. Nu-i de ajuns odată și vine. Odată și de ajuns. Nu prea se ajuns, ca cu cheltuielile care le ajuns. Nu prea vă dăm explicații. Supune la vot proiectul? Da. Ce ieșit în sală? Lucian? Mă vorbește la zi. A sunat cine așa? Eu când părăsesc sala, ce nu mai dă doamna președinte? Nu, astăzi sunteți un tip calculat. Și ce? Aveți experiență de viață. De când v-ați să impactă? Și așa am poate din noi. Da, eu de-aia pot să-mi le-a trebuit. Au fost multe accidentări în primul vara asta, da? Vara asta. Dar noi am avut de ceva ce ne-am văzut. Să punem la vot cu proiectul pentru? Scuzați-vă. Și împotriva?
5 pentru și așa. Împotrivă? Abține? Trebuie să mă atez acum. Foarte mult. Nu uiți să dăm mai am invitat. Deci, doamna Băiceacă, da? Trecem la diverse. Tot așa, un pic și cu un nou. Doi, nu l-am lăsat pe rost. Un, doi, trei, patru, cinci, șase. Cinci plus șase, facem 11 pentru. A trecut proiectul de hotărâre. Diverse. Diverse. Discuții, de fapt, nu sunt diverse. Domnul Brânză. Domnul viceprimar Barbica a testat la Alinilor. Mai spuneți-o, pe strada Alinilor. Și domnul Rabe, să mai treceți un pic cu bombă pe acolo. Știu că Costel are multă treabă în perioada asta cu caratul apelă, dar e nevoie de o vână și ceva nu s-a mai trecut acolo. Asta este una. În zona Cujubic Metalbac, iar s-au instalat haide de câini, cățești și mai departe. Să încercăm să facem ceva. Profit acum așa de domnul, prin diverse, de domnul Vasile, să mă aici, așa rog, să pun de gardul, că sunt greu mașini când trecem pe acolo. Da. Și tu foarte la o dată trebuie. Nu mi-e greu, este. O, e, da, dar și la o ocupație. Da. Dar e dar o mică acolo. Deci, așa am vorbit de mata, cu aia vorbesc eu. Oricum. De rog, frumos. Mulțumesc. Da. Cu Godul o să trimitem acum la Costel, domnul Godul Excavatorului, de dimineață, care apă. Deci nu este, dar o să găsim o soluție ca să-l trimitim. Legat de câini, nu știu, noi am contactat nu de acum, din două luni de acolo, dânșii n-au vrut să mai vină pentru că au avut două factori restante și au spus că nu mai vin. Deci am comunicat la anii contabili, am vorbit cu ea și cred că am solicitat și o să vină luna asta. Din păcate constat că s-au înmulțit, adică parcă au venit cineva și el și ieri în fața primăria seara la 7:30, nu știu cât am stat acolo, am văzut trei, adică și la noi acolo în zona, noi am strâns 60 de câini, adică din comună. Adică trebuie făcut ceva, aia care până în campania de sterilizare am semnat avem semnat cu doamna Gheorghe, văd că nimeni nu știu ce să... Dar lumea nu știe, eu de exemplu nu știam că am semnat. Vei semnat de... Aici ajunge discuții. Dacă mai aveți ceva de spus, spuneți. Dacă nu, intervin. Am luat-o pe doamna Stoica, că nu comunică cu noi, iar noi nu comunicăm cu către cetățeni ce și cum. Vedeți? Ce spune și doamna Băicea. Eu aș zice că trebuie mă scuzați, două minute atât. Ar trebui scris pe site-ul primăriei ca o recomandare pentru cetățeni. Că nu este, să înțeleagă că nu este suficient această acțiune din colectarea câinilor fără implicarea lor în sterilizarea propriilor câini, care sunt mulți lăsați pe uliță, deci, să circulă liber. Acum avem această poziție. Și nu vom avea niciodată continuit banii în disperare și nu vom avea niciodată rezultat. Eu zic că, sensul este, eu zic că oamenii foarte buni să comunicăm, adică pe Facebook sau nu știu care. Da. Da? Avem acum această comisie care se încheie dumneavoastră așa și o să facem. Noi trimitem, adică, în afară de câți oameni sau câți bătrâni care am lucrat așa, care își vezi să ai primărie. Haideți să fim realiști. Adică, să fac puțin. Am creat un grup cu
comunicat de mai multe ori anumite chestii legate de nu știu care și n-am văzut niciun părinte, cum să mă iert, care să spună, ar trebui și domnul, când vine domnul primar Moroza, așa să vedem să avem o discuție, să invităm pe dumneavoastră aici, aici și îi spunem doar să ne sprijine, pentru că bătrâne sau oameni mai în vârstă care nu au acces la mijloace de informare noastră, să fie informați acolo la biserică, pentru că omul ascult. Deci asta a fost, este una din... Eu cu siguranță că voi merge în această provinție, voi discuta cu oamenii. Măcar să întrebăm. Și fiind zata, meată și problema asta. Dar o informare, ca ei să știe. Încă nu am acces la camera de vivape, deci eu sunt viceprimar, adică spun că doar știți foarte bine că s-a invocat așa. Și nu înțeleg de ce, pentru că eu trebuie să urmăresc. Vine domnul meu, doamne, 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 vicin, n-ai văzut aia, nu mi se văd. Adică, pentru ce am montat camera? Adică, vă rog să, domnul Chitic nu este aici, atunci a fost foarte... Accesul cine te desfiu de domnul vicin? Domnul primar sau... Nu, cine? Deci, nu domnul primar. Domnul primar mi s-a interzis și a tăiat și că domnul Petelie a spus că au venit cineva de la poliție. Așa? Și eu zic că nu mai are voie nimeni. Nu există așa ceva. Am înțeles, am făcut adresa la poliție și am vorbit, i-am spus să spună cine e omul ăsta. Și bineînțeles că a fost o minciună, da? Și mai mi s-a tăiat accesul, pentru că avem un domn care întreține acele camere de luat vedere. Păi cum vrei să controlezi eu gunoiul? De exemplu, astăzi am fost acolo cu... Cum vrei să controlezi gunoiul? Cum vrei să controlam banii? Dacă nu am acces. Eu nu pot în fiecare zi să mă duc să fac solicitare să stau. Deci, aveam pe telefon înainte. Domnul Pintelie are parola de la... Dar bineînțeles, el are parola. Și vrea să nu aveți. Nu. Ești. Adică... Și domnul Pintelie, câte amenzi dat celor care arunc chiar sub camere gunoiul? Are voie să se deplaseze de el. Nu trebuie să se deplaseze. Păi nu trebuie să se deplaseze dacă are acces la camere. Acum, nu vei fi sub camere. Dacă e bun la ceva. Bun, doamna secretară. Vă rog frumos să specificați în procesul verbal că îl rugăm pe domnul Pintilie, Marcel, la următoarea ședință a Consiliului Local și o să știți tot sfârșitul după ședință să le știți și rugați-l să vină în ședința din Consiliul Local să mai discutăm problemele ale comunității, să discutăm și cu dumneavoastră. Dar mai ales când să avem comisia asta care va funcționa timp de două luni de zile și o să avem mulțime de probleme pe care vom constata. Și unele țin și din domnia sa. Eu chiar am să transmit că n-am nicio problemă și domnului Pintelie și să-i pun la dispoziție domnului viceprimar și parola. Nu, domnul Pintelie, deci vă rog să insistați că domnul primar, dar mă pare rău că e bine. Lați-l la noștri primar. Trebuie să nu am nicio rușine. Dar domnul Pintelie trebuie să fie invitat la postul local. Dați-mi voie să vă spun că faceți o mare greșeală. Pentru că domnul Pintilie Marcel are în atribuțiile din fișa postului două lucruri. Să asigure liniștea și ordinea la ușa intrării a primăriei și paza salariaților primăriei. Atât. Atât. Așa că îmi pare rău, dar îmi chemați de cea aici, că o să vă dea peste noastră. Păi și atunci, în acest an, că ne-a dat cei din 2000 la timpul. Exact. Salariul din măsură a timpul. Înseamnă că accesul la camere este mai mult. Este. Și domnul viceprimar trebuie să facă cereri din nou scris. Dar nu trebuie să facă cereri din nou scris. Dar nu trebuie să facă cereri din nou scris. Am zis, am zis. Nu, este obligatoriu să aveți acces. Eu trebuie să gândesc ce sunt de mult. Eu gândesc că pentru asta am accesat că am venit. Dar nu trebuie să fac. Vă spun de ce. Păi, domnule, în primării sunt valori materiale și valori personale de o inestimabilă valoare. Și ca să păzrește așa ceva, trebuie să fie cineva de un bar. De ce? Dacă ne-ai ai curat, de-aia probabil să ne-ai fumat în urmă, dar vrei să-mi protejezi. Sunt în tași să-mi protejezi. Deci ne-am amintit, dar nu pot să mă iau. Domnul Ceamnaș, am spus așa cum doar. Gândiți-vă că ea poate mintele pe domnul Moca. Și pe pământ. Poftem? Mă rost. Pe pământ. Pe pământ, da, pe pământ. Moca. Pe pământ se mai adaugă de cease, impozite și taxe și sunt. Domnul Ceamnaș, de ce? Dacă vreți să fie poate. Dacă vreți să fie poate. Băieții de la strada lungă, trebuie să-i bate niște lemuri. Mai sunt, Boldo, aș vrea Boldo să-ți primiți puțin pe cușpic.
Și la mare Pujbi. O zis, nu știu. Nu și pe Pujbi. Nu, a spus la mare. Legat de la legat de aici la mare, la mare, pe strada. Budul de al mare. Și de al mare, dacă se poate un program la apă, că m-a sunat, ia m-a sunat niște cetățeni din al mare și au zis că ăsta nu este apă de nu știu câte zile. Și ar trebui făcut un program ca să știe omul când are apă și când nu are. Așa. Nu, nu. La Cădian, dacă se poate ce, face ceva cu apa aia, dacă se poate capta apa aia, niște bazini, ca să aibă apă, să o dorm și creată, dacă se poate. Că se poate, că acolo se pierde cu foarte mult apă, nu apă. La Ciușmeata. La Ciușmeata. Păcat. Păcat din zborul cealaltă, care alții ar vrea să-l aibă și nu-l aibă. Doamna. Bun, normal, pică, pot să răspund. Am notat becurile, deci când vine firma, oricum când vine firma, când vedeți, da, nu se fac mult. Și toate zonele. Și doamne, când vedeți, când vedeți, când vedeți, când vedeți, la primarii lasă lumina ziua în amenază mea. Să știți când este intervenția, intervenția. Când este lumina, înseamnă că se schimbă becurile. Nu m-am plecat, doamne, văză și... Să trebuie și cum ați de-a dat. Legat de bunul de amare, să știți că l-am trimis după ultima ploaie și o pot spăstică, nu știu acum câteva zile. Cu programul la apă nu se poate face program pentru că nu avem bani. Da? Deci ca să faci un program trebuie să ai niște bani. Să închizi, de exemplu, dealul pe Crihan și Sohodor, dar e dealul mare. Și spui, de la ora 3 până la ora așa, dealul mare, de la ora 4, nu știu care. Deci am început să montam banile și cu ocazia asta vreau să vă spun că am descoperit niște furturi de apă, da? N-am să zic acum, fac adesea pe domnul primar. Și fac adesea pe domnul primar să am un sumat și la 1-2 și așa mai departe. Bun, legat de Ciușma, să știți că am făcut adresă mai din mult către DSP și am zis, doamne, oricum oamenii iau apa de acolo, legat de Ciușma. Am făcut adesea că dacă există un impediment să folosim această apă pentru dat, cum ar fi? Ați întrebat, așteptați, ați spus. Am făcut solicitare către DSP și către Apele Române și mi-a venit adresa că vrem să folosim apa pentru udat și pentru animale. Și mi-a venit că ei nu au niciun impediment, nu există niciun impediment, nu știu, putem să ne folosim cu condiția să punem niște plăcuțe și să spunem că apa nu este potabilă. Și am comunicat și domnul primar pentru această chestie și urmează să luăm o hotărâre ca să... Pe da, legat de apă, vă spun încă o informare, noi avem două foraje. Toată lumea zice că Luizia are apă. Prin Luizia are șase foraje din care două au secat. Da? Așa am înțeles. Noi avem două foraje, da? Iar în mai, când am retubat acel foraj numărul, fost, întâi am făcut depisipare și era colmatat, am depisipat și s-a constatat că tuburile alea de metal erau sparte și tot vineau să nisip și așa mai departe și riscam să pierdem. Și atunci s-au luat hotărâre să-l retubăm. L-am retubat, în mai avea producție din 9 metri cub la oră. Da, în mai avea, cu toate astea avea 9 metri cub la oră. Acum, cisterna aia are 9 metri cub, acum se umple în 2 ore jumătate. Adică vă dați seama că cam aproape cu 60% scăzut. Dar știți de ce? Vă rog. S-a alimentat din aceeași fundă cu ientoia. E la o distanță mai mică, 200 metri de altă. Uitați-vă, am văzut un hidro. Auziți și în mai, și domnul Brânză, să vă dăm contrazi, și în mai, tot în aceea sursă se elementa și avea 9 metri cub. N-avea și același consum? Da? Nu, nu era. Deci nu a mai fost alimentat. Deci la mine pânză trebuia, că se pun de-a vincit, nu sunt și ceva din ele. Ia, două pânză sau trei. Nu știu, am discutat cu domnul primar să facem un foraj la parcul Cupină, unde avem și rezervoarele, adică așa și zic că asta ce? Nu știu ce de domeniu, cred că este la... Nu, dar la mine nu știu. Nu știți, nu știu. Deci, când vine domnul primar, o să... Drenul, ce e cu drenul? Drenul, o buță și un dren? Da, drenul. Un dren? Un dren care e. Da. E un dren. Drenul e trebuie. Trebuie, da. Și ați mai avea o...
momentul în care scoate toate fondurile de măbrat, de comuna măbrat, să lăsăm o firmă, că mai sunt oameni care n-au mâini cu geaba, nu știu ce să alimentează la fântâni, și să nu plâni de mine. Nu e problemă. Da, da, da. Nu putem vorbim cu curăța, dar să fim eu autorizat. Deci eu v-am ascultat, domnul Gelaș, v-am ascultat, ascultați. Nu putem curăța fântânile, pentru că nu sunt decât cele care sunt în domeniul public. Eu cu colegul meu, Mulința, da? Din 2016 am tot văzut apă, știți, în Piua, deci haideți să băgăm oamenii de în domeniul public. Hai să băgăm în domeniul public. Uitați, dacă mai era o chestie bună. Eu nu pot să mă duc acum să fac investiții, bani publici, să bag într-o fântână. Era o soluție. Mai este o chestie, deci... Am vorbit cu cineva de la Pompier și a zis că este un proiect. Eu mai întâmplă lucrul ăsta, cum ai făcut cu Pompier? Nu, se face, nu? Cum ai făcut și un regal de la Pompier? Noi, ca primarii, nu putem investi. Că poți să ai o relație sau nu știu care să îți rogi pe cineva să vină în Pompier. Asta este tot ușor. Să facem o hârtin la Pompier. Da, poate să... Având în vedere că... Să poate să vină o situație de urgență. Exact, e o situație de urgență. Și am avut situație de urgență, cum zicea la domnul. Deci, situația de urgență, când se inundă, când se asta unde veneam, deci justificat să pare. Deci, pe situația de urgență, putem interveni. Iar eu vreau ca să-i mai arătăm în atenția domnului viceprimar, să încercăm să aprindem drepturile un pic mai târziu și să le stingem un pic mai devreme. Da. Pentru că pe toate posturile strigă așa economie, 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 și noi stărăm zâna în casa mare cu drepturile pe iubinatul public. Doamna secretar, aveți cunoștință dacă a ieșit cumva avizul la drumurile naționale pentru proiectul cu iluminatul public? Da. Înseamnă că se poate da drumul la guvernul sine. Iar a avut un aviz pentru a obține autorizația de construire. Am făcut plata, deci nu trebuie să apare zilele astea. Nu l-a dat atunci. Trebuie să ajung la plata să vină. Din momentul ce au facturat, înseamnă când dau avizul. La câteva zile, vă spun sigur. Și s-a facturat undeva să putem. Să le trimiteți dovada. Sau bine. Și să știu că cu plata imediat. Cred că îți doi. Să le trimiteți dovada plății. Nu știu că s-a trimis. A, minunat atunci. Înseamnă că trebuie să-ți trezească la vizie. Da, dar să treci... Asta o dată. Al doilea lucru. Știți cumva cum stăm cu planul urbanistic general în acest stadiu, nu mai aflăm? Da. În continuare, nu am obținut. Mai avem pentru... Avizul de la nu avize, avizul de la Român Național. Deci, așa și am înțeles că a fost trimis deja de către OCPI la Ministerul Dezvoltării. Am înțeles. De către OCPI la Ministerul. Da, nu știu cum e cursul acum, e altfel. Ajunge la OCPI, noi facem adresă către Ministerul Dezvoltării și pleacă cumva prin OCPI, probabil. Vă referiți la dacă n-ai ieri, are treabă cu OCPI, nu? Nu. Lucruri diferite. Deci am mai făcut un pas. A plecat și spre Ministerul Dezvoltării prin OCPI, că e o reglementare cât ai voie de intravilar. În paralel. Ăla-i separat, hai. Au cerut clarificări sau idoane? Am înțeles că sunt clarificări. Trebuie să mai facă ceva doamna care se ocupă pentru avizul la drumul național, la normal de loc. Probabil... Probabil un pic perioada asta de concediu, nu știu, mai multe o să vă spună domnul primar. Dacă vreți să-l sunăm, domnul primar a spus că dacă aveți întrebări pentru dumneavoastră, să-l sunăm. Nu, mai deranjăm, ne-am luat niciun efect la viață, vă spune. Ideea este, știți foarte bine, de planul Partidului General. Depinde foarte mult de construire, foarte mult de autorizații de construire, pentru astea și n-am sperat să venim în ajutorul lor. Am pe ce trebuie, la asta da. Suntem, vă mulțumesc. Și eu aș avea ceva de spus, știu că suntem pe ultima schidimetrie.
23 este miercuri, până pe 31 mai este puțin. V-am mai rugat și în alte ședințe. Chiar avem nevoie de sprijinul dumneavoastră pentru recensământ. Doamna Băiceanu s-a implicat foarte mult, dar dumneavoastră care mai cunoașteți în special în zona Metabac, oamenii, să știți că se duc, s-au dus colegii și de 4-5 ori, se vede mașina, nu răspund, nu... Este o atitudine care mie nu mi se pare ok. Mi s-a lăsat în poartă, dar bineînțeles, ei sunt bine pregătiți și au științări în poartă, nu știu câteva ori. Am pus pe Facebook, am pus pe site numere de telefon, pe ușa primăriei, ignor total. Știți cum ar trebui procedat, de exemplu, cineva din zonă de acolo, ar trebui mers, de exemplu, în domnul Salim, nu? Cât îți cunoaște o parte în străzile de acolo. Să știți că ne-am gândit, credeți-ne că ne-am gândit la toate soluțiile și toate pârghile care am avut, toate cunoștințele care am avut, tot le-am aplicat. Dar cred că și dumneavoastră cunoașteți o parte dintre ei, aveți numele de telefon. Poate, na, nu vrea să sune, nu mi-a luat hârtia din poartă și alt și ieri și al alt ieri. Na, ce să spun? Eu, dacă sunt... Eu am fost și eu pe teren, credeți-mă, am văzut reticența oamenilor. Este foarte greu, trebuie să fii foarte abil, să stăpânești destul de mult arta conversației ca să poți să faci recenzământul cu anumite persoane. Nu deci nu este. Nu sunt conștient. Au motiv pentru care se licențe. Nu există. Știți, din păcate trebuie. Este duminică, nu strica. Dacă aș fi discutat tot cu domnii părinți, de la parohie... Credeți-mă, să știți că eu nu laud de felul meu. Mai spun așa față în față. Deci, am avut sprijinul, am avut punct de recenzare fixă în biserică, am stat în biserică zile întregi. Eu am stat într-un weekend acolo zi de zi. Și am avut sprijinul, da, am o aură, cred că da. Am avut sprijinul părintelui Ungureanu. S-a cunoscut, că a spus la biserică, la biserică, duminică, la slujba, au venit câțiva. Dar în rest, de asta spun, domnul primar a mers din poartă în poartă. Se cunoaște în momentul în care este cineva care știe pe cetățeni, aveți relații, sunteți de aici. O parte din recenzori sunt... tineri, ai venit, abia veniți în primărie, nu-i cunoaște lumea, aveți altă greutate. Dumneavoastră ați fost în campanie, cunoașteți, încercați un pic să ne ajutați pe ultima 100 de metri. Dar să și amintiți, ca cine orice ar face poate în poate. Nu un împucărător. Nu întâmplător spun asta, dar chiar, adică eu am mai solicitat și am rugat să ne sprijiniți, că este în interesul nostru al tuturor. Ne scade gradul de comun în Iemș. Banii se vor duce toate fondurile de final. Se duc toate în jos, începând cu fondurile de final. Scad și numărul de consilieri la 5 și la 13. Salariile angajează pe primărie. Dar nu știu dacă asta este principalul lucru care se întâmplă sau faptul că se vor diminua finanțările la bugetul consolidat de la stat. Da? Și majoritatea finanțării se întâmplă la centru primăriei. Care e un prag extrem de important. Ce să vă spun, că sunt o grămadă care, nu scuzați un pic de Dumnezeu, sunt o grămadă care știu clar că locuiesc în Mădura. Și cu atâta nonșalanță îți spun, eu m-am recenzat pe Bacău, că acolo am de obicei, nu vreau să mă recenzez pe Mădura. Stau aici și scriu pe Facebook tot felul de lucruri, că n-au de aia. Mm-hmm. Păi înțeleg și eu, vreau să înțeleg unde stau până la urmă, Bacău sau în Mădura. De ce n-au declarat corect că ei au domiciliu pe Bacău, dar locuiesc în Mădura? Deci nu pot fi anegați? Ba da, dar costul. Nu, este declarația. La 1000 la 3000 lei. Nu. De cei care nu se recenzează. Da? Asta este cetățeanul. Chiar v-ați vedea demonstrătoare dacă nu dați sumă mișcă de la să știți. Sub nicio formă. Niciodată. Este protecția datelor cu caracter personal. Fiecare declară ce... Cum îl ține conștiința. Da, singurul lucru care îl văd eu mai ok ar fi fost, cum a fost legea înainte, da? După 15 zile când ți-ai mutat domiciliu, să fii obligat să-ți pui pe buletin. Da?
Pii cu amendă, cu tot ce. Era foarte ok. Ei s-a scos din lege. Nu mai e. Tu ai domiciliu undeva, stai pe unde vrei, fiți problema ta. Dacă de doar nasul, nu este bine pentru noi. Nu, el a declarat om, e treaba lui. El vine și stă, el zice că stă două zile în măgura. Da, deci stă cineva, ne face întâi din bază sau cum? Nu vreți. Da. Consider că de abia aici trebuiau comisiile lăgite ca să arătăm primăria noi. Noi am solicitat și după aceea face și benevol, nu ne-am luat cu mine. Deci, ca să mergem, 200 de persoane votare, 200 de persoane. Dar nu e venit singur. Dar nu se recerce. Nu, nu m-a certat nimeni, nu m-a făcut. Nu, pentru că impresionați, pentru că stați aici. Asta trebuie să fie frumos. Asta e una, doi, și l-a rugat pe domnul viceprimar. Să ne spune cum s-a rezolvat problema canalizării la Prohor. Că am înțeles că a fost o mare problemă la Prohor. Dacă pot să răspund? Deci, după cum știți, nu se mai ocupă domnul viceprimar de canalizare, pentru că avem contract de mentenanță cu o firmă care știți foarte dumneavoastră, care este... Astăzi am întâlnit, de exemplu, care nu face parte de acolo, pe stradă de Vidanja. Când m-au solicitat pentru Vidanja, am sunat și a venit Vidanja. Deci nu mă ocup eu, nici colegii mei, pentru că există un contract de... Asta nu înseamnă că nu mă duc și astăzi, m-am dus, am camera pe vor, pot să vă arăt de câte ori m-am dus pe acolo. Eu vreau să... Ăsta e răspunsul care m-a dat? Regătorul da. Deci curgea la blocul. La blocul? La blocul. Da. Canalizarea pe stradă și deversa la capul? Da. Dar la asta nu înseamnă că nu-i mediul nostru. Chiar dacă nu-i cealaltă. Îi sancționăm, i-a luat problema. S-o rezolvă. Dacă e blocul. Ascultați-mă. Am crezut că vorbiți de spa. Legat de blocuri... Spau știu de câte ori am ajuns. Legat de blocuri, acolo este dumneavoastră. Există un conflict foarte vechi de când s-au făcut blocurile, pentru că terenul este cumpărat de 10 golde, de nu știu care trebuia să fie iată. Stația, pompele sunt dat 10 golde, iar acolo este proprietate privată. Adică eu nu pot să mă duc să vă fac, să vă vidanjez fosta de proprietate dumneavoastră. Dar este, noi răspundem de la limita proprietății publice. Acolo nu este domeniul public. Ei trebuie să noi consiliul local când am propus atunci să acum 2 ani. Așteaptă băieții la trângerea la sol. Dar n-am știut că ești în cer scuzi și am fixat-o asta. Ce de la mea? Dar ne tenem o mâncărie. De ce? Păi evident că nu face fapt. N-are aveți ei. Păi, da, nu e mare. Păi, este, da, duminică, la ora 9, susțineți acolo, echipa s-a dus în granadă, dar au plătit cu aici. Da, da, nu pe cea. Dă rămâne. Legat de apa, eu vă rog frumos să-și rog. Nu, mai stați. Deci vă rog să fiți conștienți că trebuie luată o hotărâre de interzicere a odatului în această perioadă. Nu știu, știu foarte bine. Deci, dumneavoastră ați văzut că atunci când plouă nu sunt probleme, sunt probleme atunci când este secetă. Adică consumul omul tot atât că folosește mașinile ceva la peciuri și așa mai departe. Deci când este secetă, atunci nu sunt așa. Vă rog, și este o chestie normală și se aplică în toate țările lumii și nu numai la noi. Adică când este secetă sau când este prioritar să asigurăm apa pentru oamenii, pentru nevoile stringente și urgente. Deci vă rog să, nu știu, să facem, să ne întâlnim într-o ședință extraordinară și să facem un proiect de operare cu interzicerea odată în această perioadă. Pe o perioadă care o stabilim cu toți. Mai am o problemă care e așa. Sunt foarte mulți cetățeni care reclamă faptul că de ambrozie, de exemplu, legat și de terenurile care nu sunt întreținut lucrat. Din păcate, sunt foarte mulți proprietari care nu au actualizat când au vândut la unul la altul și la noi, la primărie, nu avem date actualizate. Deci trebuie luată o hotărâre pentru amendarea celor care
Joacă dată cu urmă, care nu o întrețin terenul. Nu contează. Și da, la un moment dat ajungi... Este în gospodărirea comunală. Dar nu-l știi. Ce? Nu-l știi, pentru că el a vândut la 5 amân. Dacă e vândut la 5 amân, avem acces, nu e adevărat. Avem acces la bază date, că așa cum am primit eu extras acum, imediat trimis pe WhatsApp de colegă mea din primărie, poate afla proprietarul. Doar dacă nu a fost niciodată intabulat. Doamna, doar titlul de proprietar. Dar, de exemplu, dacă nu a fost intabulat, înseamnă că e la și a vechiului proprietar care a fost... Cum am fi? Când au luat foc de DN11 și am fost și am participat și nu știu și au venit pompieri și... Da, acolo era intabulat. Sunt lucruri diferite, domnul vice. Păi da, și dacă nu e intabulat, nu înțeleg. Am făcut. Deci rog, e primitiva altcineva. Păi dacă nu-i tabulat, a, l-au vândut în 95, 97, 99. Da. Și titlul Carlo și Ionescu și Vescu, Georgescu și nu știu câți pe aceeași numerătare topografică. Despre asta vorbesc, trebuie levată o hotărâre, până la confiscare, adică, doamne, ești ceva, plătești sau să facem impozitul mai mare pentru aia care... Da, da. Dar asta este 500%, da, asta este o posibilitate. Adică să facem 500% pe ăla care nu te simte rele. Da. Legat de câini... Da, de la 3 lei la 15 lei, vă dați seama. Da. Legat de câini, tot așa trebuie să luăm taurul de bani și să amendam celor care aruncă câinii acolo. Deci, amendă trebuie să fie minimul cât ne costă sterilizatul sau acolo câinii. Adică noi, pe noi, ne costă în jur de 700 de lei, v-am văzut în cont, 700 de lei. Păi ai aruncat 2 câini, plătești 1400 de lei, să nu știu care. Trece la fapt, domnul Vici. Nu știu, nu asta, asta trebuie hotărârea consiliului local. Da? După ce ne domnule hotărâre și avem dispoziția în dispoziție, trebuie să am inițiat un proiect de hotărâre. Da, și noi, da? La fotul a plecat la colega noastră, că am înțeles că s-o spate și campionatul de măgură, deși suntem toți bărbați de măgură. Asta e un pic, nu mai un pic. Asta s-a tu singură. Bine, vă asumați? Faci noi ca te asta s-a tu cu doamna singură și cu doamna Ioana. Deci putea să sacrificați câteva momente un coleg, nu am fost la ședință. Vă mulțumesc. Sunt de repede și de repede că am lăsat o singură, dar deja am fost plecat de acum. Domnul Mință, ce s-ar de avem cu teren de achiziții pentru dispensarul medical? Și a doua, problema la zi e concret, adică dacă sunt în momentul ăsta lucrări în teritoriu, un teren, cum spuneți dumneavoastră, s-au mutat atâtea bani, adică de pentru ținerea în viața sistemului, cu tot am discutat, dar nu sunt care să nimic, sincer, deci eu nu am înțeles. În momentul ăsta concret la zi, bă, avem atâtea bani s-au mutat, avem curaj acolo, ăsta e sistemul viață, bă, așa o ținem în viața. Deci, curajul mare. Puterea nu e vorba la secretar, dar nu puteți spune. Da, domnul ne-a anunțat că o să vină, nu știu, undeva pe 5 sau 8 la negociere. Auzi. Okay. Proprietarea. Pentru o săptămână, deci, în porcul la negociere. Da. Da. Pentru dispensar, mă refer. Pentru dispensar, da. Adică, nu pe dispensar, pentru tot ce s-a avut. Pentru ce s-a avut. Da. La foraj, nu știu, am propus să facem foraj, am discutat, domnul primar știu că a luat legătură cu cel care face proiecte, proiectantul și nu știu ce, și au rămas, nu știu în ce fază, la foraj. Cu stația de ridicare a presiunii sau și cu rezervorul din zona și putii, știți foarte bine ce au zis domnul primar, adică mai mult decât știți dumneavoastră, nu știu, că nu s-a discutat și am fost de acord cu toții să achiziționăm acel rezervor de 80 metri cub. Deci am fost de acord cu toții, nu știu în ce discuții, discuțiile care au fost pentru că am fost plecate. Acum se lucrează pentru înlocuirea unor conducte pe strada atelierului, pentru că va trebui tot timpul avea. Montare de bani. Pe bani, deci am început să montăm bani pe anumite zone, da? Deci pe strada atelierului are să trebuie foarte. Da. Nu vă spun. Și pe strada. Și pe strada atelierului. Deci, se lucrează la montare banală, adică nu ești ușor, că trebuie să oprești apa. Ca să știm că putem după aia de un program, de altă mai bine, vorbim eu. Câte bani sunt?
Câteva ani și-au votat? Câteva ani aveți plasă. Deci, sistemul știți foarte bine că nu am o evidență clară și nu știu. Dar vor fi montate vane la noi, de exemplu, la Crihan, în zona unde... Dar pentru ce se monta drumul cu banii ăsta? Pentru raționalizare.